Yeah, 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 yeah. Oh. Hey. Yeah, yeah. Yeah. În sat se aude dimineața de vreme că Gabi umblă prin cur și probleme. Nu caută bani, nici vreo avere, doar găini gălăgioase cu pene severe. Pe uliță merge tiptil ca o umbră, cu sacul pregătit, nu stă să se plângă. Cocoșul îl vede și sare nervos, dar Gabi e rapid, dispare frumos. Gabi, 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 găinarul, hai hui, fuge cu găina pe drumuri, hai hui. Cocoșul ceartă, dar el tot râde. Gabi, găinarul, legenda din curte. Gabi, găinarul, legenda din curte. Vecina Maria strigă din poartă, iar a dispărut găina mea toartă. Dar Gabi zâmbește, se face că nu știe și deja în alt sat scrie poezie. Se spune că noaptea el face strategii, cu planuri mărețe și mici nebunii. O găină, două, nu e mare, băi, și râde cu poftă. Hai mai stai. Gabi, Gabi, găinarul, hai hui, fuge cu găina pe drumul, hai hui. Cocoșul ceartă, dar el tot râde. Gabi, găinarul, legenda din curte. Gabi, găinarul, legenda din curte. Dar satul îl știe, de mult l-a prins faima. Când trece prin curt, se ridică alarma. Și totuși cumva toți îl lasă în pace, că Gabi e Gabi și face ce face. Acum e legendă pe TikTok viral. Gabi, găinarul, personaj special. Un host de găini cu stil și talent, dar lumea îl iartă, e prea divertent. Gabi, Gabi, găinarul, hai hui, fuge cu găina pe drumul, hai hui. Cocoșul ceartă, dar el tot râde. Gabi, găinarul, legenda din curte. Yeah. Gabi, găinarul, legenda din curte. Yeah. Gabi, găinarul, legenda din curte. Woo!